Hai, sore, hai. Hai, sore, hai. Adi, Gulliver! De la 2890 de metri. Hai, sore, hai! Bine, baci, hai să meargă. Te grăbești? Hai să mergem, să vede de partea aia. Tu acolo pe vârful ăla. Da, așa că acum iasă soarele, bă, și tot mai fain să vede. Mamă, ce-i cu grează? Hai, n-am văzut. Nici eu n-am văzut până acum. Era ceață de aia. Hai. Cu ce mare? Bă, ce subțâră-i. Subțire ca lindicul lui Gulliver. Ce? Aici? Să-mi fac pula că nu suntem normal, uite până unde am venit. Aici deja e pericoios. Ia. Eu ți-am zis. Hai, sore, hai! Cât e ceasul? I have entire world. Auzi că e fură mașina lui Santo. Și el dorme. Ui, acolo am fost prima dată, vezi? Pac! Hai, ce departe am din pula. Nici nu se mai văd oamenii de acolo. Hai să vedem până acolo. Hei, pula, mă împinge! Ți-e frică? Hei! Bă, ia-ți doi oameni acolo, așa-i? Acolo sus, sus de tot. Pe platoul ăla. Vezi? Stau jos, mi se pare. Ia, văd. Acolo. Sau mine? Păi ia-ți doi oameni, 100 mie. Nu te mă, Sunt doi oameni. nu ce faci să vede cu soară. Eclipsă de soare. Hai să vedem unde dorme Sergiu. Sergiu dorme acolo așa, în curba aia. Hai să-l strivim. Ai omorât pe Santo. Cum te simți cu ardealul la picioare? Mă simt minunat. Tu cum te simți? Wunderbar. Și acum să scap telefonul în pulă. Îmi bag pula în chine. Mă arunci după el. Ui, bă, cum se vede creasta aia. Aici ce fain. Deci că e o pulă. Așa-i? Hai, sau, uite, tu mai sinini, pulă. Foarte fain. Ce? Am doborât recordul, mă, adevărul că m-am trecut pe mine însumi. Ce primii care vin de aici? Da. Noi am construit până aici, tot am venit cu șanțul. Cu cărarea. Am lăsat lopețile mai încolo. Mamă, ce arde soarele, pulă. Să te bronzăm în sără. Uite cine ori fain. Facem să de nudism. Ăla-i. Filmează acolo cum coboară ceața. Ce ar fi din aici, mă? Păi dacă jos erau 2200 de metri,
Acolo așa, Vreo 5.000. aici îți văd 3400. Nu, dar vă 2400 eu zic că Tot să ne uităm pe ele la creasă. Cum era? la moldoveanu. La creasă capre aia. Șaua, mă, cap. Așa o capre aia. Să ne uităm. Băi, că de ne omățeu și zic cât am căs. Uite ce fain să o deschizi norii. Fereastra raiului. Țâță de mâță. Cat tits. Nipple. Suck my nipple. Lady Gaga nipple. Deci se vede șoseaua bine acum. Uite. Odată cu soarele. Fă și niște poze.